Dimineața, o rubrică oferită de Matache Mocelaru. Am revenit, așa cum zicea și Alex, invitații sunt alături de noi. Le spunem bună dimineața, bună dimineața. Lui Adrian Brateu și lui Nicolae Grigore. Îi avem aici pe fostul capitan de echipă al echipei Voința Sibiu și actualul antrenor al echipei LSS Voința Sibiu și pe membrul fondator al asociației Liga Suporterilor Sibieni. Wow, astea sunt titlurile. Wow. Bine ați venit la noi. Haideți să explicăm titlul formației, să spunem așa. Adică de unde vine sau... numele echipe, noi echipe. Vine de la asociația Liga Suporterilor Sibieni, pe care noi suporterii am înființat-o încă de acum un an și ceva, de când eram în Liga 1. Și... sigur, acum am ajuns la un alt nivel, s-au întâmplat mai multe pe parcursul ultimului an. Voința Sibiu, echipa pe care o susțineam cu toții încă de acum 5 ani, s-a desființat. Am înființat o nouă echipă, am păstrat acest nume, Liga Suporterilor Sibieni, LSS. Și acum echipa se numește LSS Voința Sibiu. Dar de ce ați înființat o echipă când încă echipa era în divizia, în prima divizie? Nu, am înființat-o imediat după ce s-a desființat. În noiembrie 2012 s-a întâmplat momentul mai puțin fericit pentru toți microbiștii sibieni. Și din ianuarie 2013, practic, am început un nou drum. Era singura soluție pe care noi o vedeam viabilă. Câți ați fost? Un nucleu de câți oameni care s-au gândit să facă lucrurile acesta? Suntem aproximativ 10-15 oameni și mult mai mulți în spate. Cei 10-15 ne ocupăm mai activ. Care l-au sunat pe fostul capitan al echipei, nu? Sau cum s-a întâmplat? Da, adevărat, am primit un telefon de la Sergiu, da, care este și președinte în cadrul acestui club. M-a sunat, mi s-a părut o idee este destul de frumoasă, eu făcând parte din vechea Voință, având în spate acest suporter minunat pe care a avut echipa aceasta Voința Sibiu, am zis că de ce nu merită încercat ceva pentru acești oameni, pentru mine ca și om și de ce nu pentru orașul Sibiu. M-aș bucura din tot sufletul ca acest vis al acestei echipe să devină și o realitate. Dar fi bine să întrebați pe ei cu ce probleme ne confruntăm. Ce motivație a fost să preiei frâiele echipei? Pentru că bănuiesc că financiar nu prea. Nu, nici nu se pune problema din punct de vedere financiar. Pur și simplu din partea acestor oameni care m-au susținut și au susținut Voința atâția ani, deci mai exact vreo 4, meritau să răspund și eu cu aceeași monedă. Și am acceptat din dorința de a face ceva pentru sport. Având două fetițe, m-am gândit că mai bine sport decât alte lucruri care se întâmplă prin oraș. Avem nevoie de o echipă de fotbal la Sibiu? Eu zic că da, avem nevoie de sport în primul rând, da? Fotbalul face parte și el din această ramură și de ce nu fotbalul să dea un impuls pentru acest oraș? În calitate de capitan al unei echipe, cum ai găsit susținerea suporterilor? Da. Sibieni. Da, e adevărat. Eu, cum să zic eu, făcând parte din Voința, da, și un nume predestinat Voință, da, am așa o voință destul de mare ca și om. Acești oameni cred că au simțit aceeași chestie, a fost o simbioză aproape perfectă și de asta cred că și suportul lor a fost destul de mare la adresa mea și a echipei. Același lucru îl simt și acum, vis-a-vis din punct de vedere ca și antrenor, deși e un pic greu, antrenor. Te lași de un fotbal și te apuci de antrenorat. S-a Eu vreau să știu așa, care sunt jucătorii? Că înțeleg că nu sunt aceiași jucători. Ai mai adus cu tine ceva jucători din fosta echipă? Din fosta echipă a Voinței Sibiu nu este deocamdată nimeni, da? Din foștii jucători sunt numai eu, dar deja nu mai sunt jucători, sunt istorie. Sunt băieți, am avut câteva trialuri, am făcut vreo 3 trialuri, din care am încercat cât de cât să adunăm în jurul nostru băieți care au jucat fotbal, băieți entuziaști și, de ce nu, care au suflet. Și bine ar fi să facem... Dar ce s-a întâmplat cu ceilalți jucători? Au plecat mai departe la alte echipe în divizia A? Sau? Da, având în vedere că ei, ca și jucători de fotbal profesionist, ajungând la un nivel, o să joci pe niște bani, ai familie, ai una, alta, fiecare cu problemele lor, trebuie să-ți urmezi calea ta. Aici este vorba de suflet, este vorba de
pur și simplu de o ambiție, de niște vise, nu se plătește nimic și atunci fiecare a mers pe drumul lui. De ce să nu spunem, am avut și câțiva jucători de valoare care acum sunt în Liga 1 mai departe, la FC Brașov sau la așa. Pentru că a venit vorba de bani, vreau să te întreb cum vă descurcați voi cu banii și de unde vă luați fondurile pentru echipa aceasta? Da, este un concept mai nou în fotbalul românesc, s-a întâmplat la Timișoara acum un an, unde suporterii lui Poli au preluat o echipă din Liga 5-a și la fel o susțin. Ei. La fel și noi o susținem din cotizațiile noastre, din sponsorii pe care noi încercăm să-i aducem, exact, prin acele formulare 2% prin care oricine poate dona către o asociație, okay. 2% din impozit. Voi aveți și un site unde vă găsesc oamenii de acasă? Care se numește cum? lssibiu.blogspot.ro. În curând va fi lssibiu.ro. Da, un site acum este deocamdată un blog. lssibiu.blogspot.ro. Facebook care sunt culorile slash poința.sibiu. Alb și verde. Și ai acolo și sigla, nu? Da, tricou și sigla echipei. Da. Puțin diferită față de cealaltă. Am lansat un concurs pentru ea pe Facebook. S-a votat și... Și aceasta a ieșit câștigătoare. Exact. Extraordinar. Ce urmează acum? Am înțeles că deja ați avut un meci în weekend, nu? Da, am avut primul meci în weekend cu Continental Sibiu, am pierdut 3-0, e un început, eu sunt foarte mulțumit de, în primul rând sunt mulțumit de atitudinea arătată de jucători vis-a-vis de fotbal, vis-a-vis de suporteri. În continuare, eu zic că o să creștem de la meci la meci, ne întâlnim doar de 3 săptămâni, în 3 săptămâni pot smânta munții, dar am făcut tot ce am putut. Colegii mei care fac parte din conducerea mă grăbesc, vorbesc organizatorii că au făcut tot ce au putut pentru a organiza un meci la standarde. Eu vorbesc mai sus decât divizia de, chiar dacă suntem Liga 4-a. Suporterii din tribună, pare rău că n-ați fost la meci să vedeți cum este o atmosferă. Susținere există. Veni. Extraordinar. Când e următorul meci ca să venim și noi? Următorul meci îl avem de plasare la Tălmaciu, după aceea vom juca din nou acasă. Atunci v-am invitat cu cea mai mare plăcere. Să le spunem telespectatorilor unde se dispută, unde aveți baza sau unde este terenul pe care disputați meciurile. Jucăm pe stadionul Voința din cartierul Strand. Îl știe probabil toată lumea. Da. Deci acolo îi așteptați pe susținători. Da. Care sunt planurile? Pe când în Liga 1? Planul. Ne vorăm mult succes. O să mai vorbim despre toate aceste lucruri și peste un an vă invităm aici să vedem cum au evoluat lucrurile, să mai stăm la povești.